Cartea Geneza, Genesis, scrisă de Moise. Geneza este prima carte a Bibliei și a Toraului iudaic. Numele înseamnă început și descrie originile lumii, ale omenirii, păcatului, mântuirii și poporului Israel. Structura și conținutul principal al cărții Geneza. Geneza are 50 de capitole, împărțite în două mari părți. 1. Originile universale, capitolele 1 până la 11. 1. Crearea lumii, capitolele 1 până la 2. Dumnezeu creează lumea în 6 zile. Omul și femeia sunt creați și plasați în grădina Edenului. A doua cădere în păcat, capitolul 3. Adam și Eva mănâncă din pomul interzis. Sunt izgoniți din Eden. Al treilea. Cain și Abel, capitolul 4. Cain îl ucide pe Abel. Se dezvoltă două linii de descendență, ale celor drepți și ale celor răi. Patra genealogia de la Adam la Noe, capitolul 5. Este prezentată descendența lui Adam, culminând cu Noe. Al cincilea, potopul și salvarea lui Noe, capitolele 6 până la 9, Dumnezeu pedepsește răutatea omenirii printr-un potop. Noe, omul drept, este salvat cu familia sa. Al șaselea, legământul lui Dumnezeu cu Noe, capitolul 9. Dumnezeu promite că nu va mai distruge pământul prin potop. Apare semnul curcubeului, al șaptelea. Tabelul neamurilor, capitolul 10. Genealogia fiilor lui Noe, Sem, Ham și Iafet și răspândirea popoarelor pe pământ. Al optulea, turnul Babel, capitolul 11. Oamenii vor să-și facă un nume, dar Dumnezeu le încurcă limbile și îi împrăștie. A doua patriarhii, strămoșii poporului Israel, capitolele 12 până la 50, 9. Avraam, capitolele 12 până la 25, Dumnezeu îl cheamă pe Avraam și încheie un legământ cu el. Îi promite un fiu, o țară și o națiune. 10. Isaac și Rebecca, capitolele 25 până la 27. Isaac este fiul făgăduit. Are doi fii, Esau și Iacov. Al 11-lea Iacov, Israel, capitolele 28 până la 36. Iacov primește binecuvântarea, are 12 fii și luptă cu Dumnezeu. Devine Israel. 12. Iosif, capitolele 37-50. Iosif este vândut de frați, ajunge conducător în Egipt și salvează familia sa de foamete. Israel se stabilește în Egipt. Mesaje cheie din Geneza: Dumnezeu este creatorul și susținătorul tuturor lucrurilor. Păcatul strică relația omului cu Dumnezeu, dar El oferă răscumpărare. Dumnezeu lucrează prin oameni imperfecți pentru împlinirea promisiunii sale. Legământul cu Avraam este începutul relației speciale cu poporul Israel.